Biserica Sfinții Împărați Constantin și Elena din localitatea Mircea Vodă a fost târnosită astăzi la un secol de la prima sfințire. Slujba a fost oficiată de Înalt Preasfințitul Părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului. Înalt Preasfinția sa a săvârșit în continuare Sfânta Liturghie în altarul de vară al parohiei. Lucrările de restaurare a lăcașului de cult au început în anul 2008. Acum avem o biserică nouă, înnoită, care ne este nouă casa lui Dumnezeu, spre a intra în ea și a ne sfinți, ca să putem să ne pregătim pentru casa cea veșnică a lui Dumnezeu din ceruri, căci biserica este cerul coborât pe pământ. Când nu va mai exista pământul și bisericile de zid, va exista o singură biserică, Biserica Dumnezeului celui viu din cer, dar cerul va fi pe pământ. Cerul se va uni cu pământul. Aici, la învierea morților, va veni Fiul lui Dumnezeu din cer, arătându-se întâi crucea sa și apoi El cu Sfinții Îngeri va veni să judece vii și morții, și cei ce vor fi într-o lumină în partea de dreapta a Domnului vor începe împărăția cea veșnică într-o bucurie, pace și sfințenie și creștere în dragoste și în fericire, o creștere neîncetată. La finalul slujbei, Înalt Preasfințitul Părinte Teodosie a acordat primarului localității și binefăcătorilor lăcașului de cult diplome de merit, plachete aniversare, dar și monografia bisericii, scrisă de părintele paroh Constantin Romaniuc. Astăzi a fost o zi de mare sărbătoare pentru comunitatea noastră, parohia Mircea Vodă, zi în care am primit vizita Înalt Preasfințitului Teodosie pentru a reînnoi biserica noastră, care împlinește 100 de ani de la prima sfințire, zi în care s-a târnosit Sfântul Altar reînnoit, cât și întreaga biserică. Este o bucurie pentru comunitatea noastră ca Înalt Preasfințitul nostru Teodosie să fie în mijlocul nostru pentru a aduce această ofrandă a comunității înaintea lui Dumnezeu și pentru a o închina lui Dumnezeu. Iată-ne înconjurați de mulțime de credincioși veniți din comunitate, veniți din depărtare și din alte localități pentru această bucurie și pentru încununarea eforturilor comunității din Mircea Vodă. Tot astăzi au fost sfințite și capela mortuară ridicată în ultimii 3 ani și trapeza parohiei.